Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire specială de Halloween, în care vreau să văd mesaje magice pentru tine din partea Universului. Hai să vedem, începem cu oracolul lunii. Dacă ai intrat pe această citire, cu siguranță ai aici un mesaj pentru tine. Să vedem așadar. Oh, ok, avem așa că energia câștigă acest moment. Deci este o perioadă foarte puternică pentru tine din punct de vedere energetic. Este o perioadă în care ai emoții mari sau este o perioadă în care ai o intuiție foarte puternică. De asemenea, putem să discutăm foarte clar și despre o perioadă în care lucrurile încep să se manifeste mult mai clar în viața ta. Da? Asta văd. Iar apoi avem o lună fixă, da? Ți se spune să-ți menții viziunea. Ți se spune să-ți menții sentimentele, să-ți menții ideile, să-ți menții starea de spirit, da? Și apoi avem că e timpul să respiri. Deci e un moment în care ți se cere să te și odihnești, posibil chiar să primești foarte multe mesaje în perioada aceasta, fie în timpul somnului, prin intermediul unui vis, fie pur și simplu într-un moment de relaxare. Poate să fie o perioadă în care simți că ești pe undeva pe sus, posibil să nu ai foarte multă conexiune cu planul fizic și de asemenea simt eu că lucrurile încep să se manifeste în viața ta extraordinar de puternic. E ca și cum nu prea le poți controla. Da? E o perioadă în care parcă te uiți la viața ta cam ca la un film. Și apoi avem că e timpul de a oferi și nu de a primi. O lună nouă în Fecioară și avem și schimbări puternice, da? O eclipsă de lună. Deci schimbări foarte puternice care au loc în viața ta, fie prin niște conștientizări pe care tu le ai, fie pentru alții dintre voi pur și simplu discutăm despre o perioadă în care începi să-ți oferi mai multe lucruri ție, poate chiar începi să-ți dai seama de ce este cu adevărat important în viață, cu cine este important să colaborezi, cu cine nu. Voi mai lua un mesaj din acest oracol. Ok. Este timpul pentru vindecare. Avem aici, da? Deci a venit timpul să te vindeci, a venit timpul să te concentrezi mai mult pe tine și, așa cum spuneam și mai devreme, să-ți oferi mai multe lucruri ție. Aici mai avem o lună plină în Vărsător și anume arată lumii cine ești tu cu adevărat. Deci ți se cere să te aliniezi cu forța ta interioară, cu ceea ce tu simți, cu ceea ce tu îți dorești. Ok, hai să vedem acum și un mesaj de la oracolul astrologic, să vedem ce trebuie tu să știi în acest moment. Wow, avem casa a 8-a cu mesajul mister, o conexiune cu zodia Scorpion pentru unii dintre voi, dar ce văd eu este că e o perioadă în care poate anumite mistere din viața ta sunt elucidate. Poate să fie de asemenea și o perioadă în care te concentrezi mult mai mult pe bani, te concentrezi mult mai mult pe transformările din viața ta. Aici poate să fie și un moment în care conștientizezi că o anumită luptă nu îți face bine, dar este clar o perioadă de purificare. Apoi avem Taurul aici, deci e clar un moment în care ți se cere să te aliniezi, da? Să te aliniezi la energia ta. Ok. Avem casa a 3-a, comunicare, zodia Gemeni, o conexiune cu această zodie pentru unii dintre voi. Văd aici niște informații prețioase pe care le-ai primit sau pe care urmează să le primești și care, așa cum spuneam eu, te ajută să deslușești un anumit mister din viața ta. Și are legătură cu ceva ce nu te face să te simți confortabil. Deci are legătură cu ceva foarte, foarte puternic din viața ta. Poate să fie, uite, vorba despre o relație. O relație care, uite, cu Chiron aici e clar că trebuie vindecată. Bun. Mai iau un mesaj. Avem trină sau sextil, simbioză, da? Și Mercur mesaje, e și cum totul devine magic în jurul tău, e ca și cum totul se leagă, da? Poți experimenta tot felul de așa zise coincidențe, da? Pe care le trăiești și care, bineînțeles, te pot ajuta extraordinar de mult.
Da. Uite, avem iar Mercur și Scorpion. Deci sunt niște investigații care țin, bineînțeles, și de trecut. Fie trecutul acesta, da? Fie trecutul care ține de alte vieți. Dar aici simt eu că e vorba de o puternică resetare din punct de vedere karmic, deci niște mesaje. E ca și cum Universul îți vorbește prin oameni, Universul îți vorbește prin persoanele pe care ți le arată. Hai să vedem ce părere au și acești îngeri romantici, că tot iese acest mesaj karmic, da, pe partea de relații, colaborări. Hai să vedem. Oh, avem Cupidon, ok. Iubirea este în aer când Cupidon este prin preajmă. Deci pentru unii putem să discutăm despre o vindecare în dragoste, dar pentru alții dintre voi putem să discutăm și despre o nouă poveste de iubire care apare la orizont și care poate să schimbe destul de mult lucrurile. Apoi avem o iubire adevărată. Iubirea adevărată apare atunci când te aștepți mai puțin. Interesant, nu? Deci discutăm despre un moment în care tu începi să vezi lucrurile mult, mult mai clar în viața ta. Iubirea adevărată. E despre adevăr, aici e despre gesturi romantice, dar pentru unii simt eu aici că e ca și cum Universul vă transmite să vă vindecați, să vă eliberați de situațiile toxice în care sunteți în acest moment, tocmai pentru a atrage iubirea, tocmai pentru a face loc iubirii. În unele cazuri, atenție, e ca și cum lucrurile deja sunt scrise, deja sunt decise și atunci această iubire care vine pur și simplu te ajută să-ți schimbi totul. Acum, nu vă imaginați că asta se întâmplă de pe o zi pe alta. Nu, astea sunt lucruri de durată, pentru că până tu nu conștientizezi, da, și până nu faci claritate în acel mister care te tot înconjoară, un mister care poate să țină de bani, poate să țină de profesie, de relație, de familie, de starea ta de bine, de sănătatea ta. Deci până nu faci ordine acolo, da, această poveste nu apare. Dar pentru unii eu așa simt să vă transmit că e ceva aici deja scris, deja spus și cu siguranță se întâmplă lucruri. Și uite, din nou avem acest mesaj, da, semne. Privește semnele care te duc către iubirea adevărată. Deci vi se cere foarte clar ca în această perioadă, da, când vizionați această filmare, să urmăriți foarte puternic semnele din jurul vostru. Așa zisele coincidențe. Simt să mai iau totuși un mesaj foarte frumos, foarte, foarte frumos. Ok, și avem deschideri. Fi deschis să accepti ghidarea divină în relațiile tale. Deci, din nou, ți se cere să lași totul în voia divinității, să lași totul în voia celorlalți, să lași totul în mâinile celorlalți. Sau în mâinile Universului, mai bine spus. Da? Și din nou, uite, avem semne, deci se repetă mesajul acesta. Bun, hai să vedem acum mesaje din partea tarotului. Ce trebuie tu să cunoști? 9 de cupe. Multă împlinire, fericire, posibil unii să alegeți să vă bucurați singuri de ceva anume. Poate să fie o perioadă în care ai foarte mari emoții, fie în legătură cu un eveniment, fie în legătură cu o persoană. Pentru alții dintre voi simt aici o bucurie foarte mare pe care o aveți și care, bineînțeles, v-ar putea ajuta să vă creșteți frecvența. Da? Uite, avem un 5 de bâte, deci pentru unii e ca și cum e ceva aici care durează de mult timp și care vă poate perturba această stare de împlinire, de fericire. Ca și cum zici, uite, domnule, sunt foarte fericit sau fericită singură sau singur. Nu în această prietenie, nu la acest loc de muncă, nu în această situație. Dacă e vorba de dragoste, eu simt aici ceva care nu este matur, ceva ce nu este stabil. Mai vreau un mesaj. Au ieșit două. Ok. Poate într-un moment de meditație, poate unii e ca și cum aveți o revelație, pentru că avem 9 de bâte și cavalerul de spade. Deci, poate undeva la o vreme de seară, în timp ce povestești ceva cu cineva, fie să primești un mesaj, un apel telefonic, fie pentru unii dintre voi este despre a intra în contact cu niște oameni foarte dragi, dar ce văd aici e ca un fel de ceartă, e ca un fel de adevăr pe care îl afli. E ceva ce clar nu mai poate continua în această manieră. E ceva ce nu poate să funcționeze.
Văd o persoană ușor obosită, o persoană care simte că este la capătul puterilor și mai văd aici pe cineva care pur și simplu răbufnește. Poate e cineva care face un drum pe neașteptate. Uite, avem spânzuratul, preoteasa. Poate să fie și o dovadă pe care o primiți în legătură cu niște secrete sau în legătură cu acest blocaj. Mai vreau un mesaj. Patru de cupe, 10 de bâte. Posibil ca aceste discuții, aceste lucruri agitate, da, să te obosească din ce văd și e ca și cum spui, uite, mai bine duc toată povestea asta de unul singur sau de una singură. Pentru unii simt eu aici că această discuție, această răzvrătire din partea acestui om sau acest eveniment neprevăzut vă poate aduce la o oarecare epuizare, dar în același timp e ca un imbold pe care îl primiți pentru un pas înainte. Mai vreau un mesaj. Ce mai trebuie tu să știi? Optul de cupe. Deci, uite, este despre a abandona ceva foarte drag ție, ceva ce te sacă de energie, ceva ce te scoate din starea asta de bine. Uite, avem un rege de cupe și un 10 de spade. Roata destinului și asul de monede. Deci, mai mult decât atât, discutăm despre o închidere a unei etape. E un sfârșit care, uite, ține de un bărbat, e un sfârșit care ține de o persoană importantă din viața ta și de asemenea poate să fie ceva legat și de un nou început. Regele de spade, cavalerul de monede. Deci o conexiune aici cu zodii de aer pentru unii, Gemeni, Balanță, Vărsător. Posibil ca acest om matur, asumat, serios, să vină către tine cu o dovadă, să vină către tine cu o propunere. Poate pentru unii este vorba despre o altă persoană. Dar aici nu m-aș gândi neapărat la dragoste. E ca și cum totul începe în sfera profesională pentru unii dintre voi. Deci totul începe în sfera profesională sau poate să fie și un cadou pe care omul ăsta ți-l aduce. Mai iau un ultim mesaj. Au ieșit două, avem 9 de spade, 3 de spade. Ei, aici văd o persoană stresată, o persoană care își face tot felul de gânduri și mai văd de asemenea o persoană cu inima frântă. Pentru că e ca și cum, uite, se află niște lucruri aici. Se află niște lucruri, fie legat de familie, fie legat de dragoste. Hai să vedem ce spune acest tarot. Șapte de cupe, 9 de bâte, pajul de bâte. E ca și cum îți face aici foarte multe gânduri. Unii poate aveți foarte multe opțiuni în perioada aceasta și e ca și cum nu știți ce să faceți, vă e teamă. Însă simt aici că e ca și cum toată situația aceasta se bazează pe niște idei nerealiste sau pe niște opțiuni care nu sunt reale. Da? Totuși avem pajul de bâte, adică ți se cere să te bucuri mai mult de viață, ți se cere să acționezi într-un mod nou. Uite, din nou mi-apare agitația asta, da? Stresul ăsta, nervii ăștia. Și uite, poate avea legătură cu un rege de bâte. Deci e un personaj aici căruia nu prea îi place să-și asume anumite lucruri. E un personaj căruia îi place să se lupte în special, sau să acționeze practic. Și ce mi-apare foarte clar e șaptele de bâte și roata destinului, deci poate să fie o poziție mai mare în care tu ești pus sau pusă, poate o responsabilitate, dar și foarte mult curaj aici pe care îl ai la un moment dat, e ca și cum ajungi într-un punct de saturație și ai foarte mult curaj să rupi zidurile, să-ți schimbi destinul, ai curajul să riști și să-ți schimbi viața, pentru că avem asul de monede, 5 de monede, e ca și cum vrei neapărat să fii singur sau singură pe un anumit drum. Deci ți se oferă aici, uite, și un nou început. Un nou început prosper. 10 de bâte, 10 de cupe. Un nou început prosper. Pentru unii poate să fie și un eveniment care se petrece undeva la o întâlnire în familie.
sau undeva la o întâlnire cu niște persoane foarte dragi ție. Dar, repet, tot îmi apare mie aici ideea de dualitate. Hai să vedem mesaje de la tarotul meu. Ei, avem boală, bani puțini și supărare și un noroc neașteptat. Așa cum spuneam, adică poate unii sunteți într-o perioadă, da, în care, să zic că lucrurile nu funcționează atât de bine. Văd aici o persoană cu o problemă de sănătate, o problemă financiară, o problemă de încredere în sine. E o persoană mai singuratică din fire, însă toată această poveste, uite, îți poate aduce un noroc foarte mare. Da? Și din nou mi-apare ideea aceasta de persoană nouă în viața ta. Poveste despre un final în legătură cu o persoană plăcută care este vicleană. Deci poate să fie, uite, și că aici vor cădea niște măști jos de pe față. E cineva care zâmbește frumos, dă impresia că totul e bine, dă impresia că e lângă tine, însă se pare că persoana aceasta se schimbă destul de mult. Avem un bărbat matur, o scrisoare și un bărbat tânăr. Deci, posibil și o discuție la care asiști între acești oameni. Dacă ești bărbat, este vorba despre o discuție pe care o ai cu un alt bărbat și care te poate clarifica. Și aici ți se spune să nu disperi pentru că tu primești o veste onorabilă, o veste extraordinar de bună. Da? Și uite, mai era o carte pe care eu n-am văzut-o și e posibil ca nici tu să nu vezi această stare de bine, această binecuvântare, această independență financiară, acest moment în care poate e bine să-ți rezervi un timp tu cu tine, poate să-ți iei o vacanță, poate să-ți iei un timp liber, nu știu, o zi liberă, câteva ore libere, să stai tu cu tine și să te răsfeți. Pentru că eu așa simt, că e ca și cum nici tu nu vezi această abundență. E o pierdere aici, e adevărat, o pagubă legată de o relație, legată de o colaborare. În schimb, e și cu noroc în toată situația aceasta. Hai să vedem niște mesaje din acest tarot, din tarotul Lenormand. Da. Avem ursul, suferința și cheia. E cineva care suferă aici în tăcere, doar că nu vrea să acționeze. E cineva care are momente în care vine către tine, strălucește, ți este alături și are momente când se retrage. Însă, din acest punct de vedere, văd eu că se găsește o soluție. Afli un adevăr. Apare cineva în viața ta. Uite, două persoane care sunt din lumi diferite. Două persoane care locuiesc în locuri diferite, văd viața diferit. Și avem casa, norocul și șoarecii. E ca și cum ai un noroc aici legat de ideea de casă, de familie, chiar atunci când te aștepți mai puțin. Chiar atunci când poate ai o stare ciudată. Da. Și am întrebat în final aici ce se întâmplă și avem hotărârea și ancora. Deci poate să fie și că cineva se hotărăște să plece, poate tu pleci undeva sau în urma unui drum, lucrurile astea se schimbă. Pentru alții, în schimb, simt că vine cineva către tine hotărât. Sau poți să cunoști o persoană care face multe drumuri sau care e la drum de tine, e la distanță, în alt oraș, în altă țară, dar este o persoană foarte hotărâtă, care atunci când ancorează undeva, atunci când promite ceva, atunci când spune gata, aici rămân, apoi acolo rămâne. Și uite, e ca și cum răsare soarele în viața ta. Și aici văd și cunoaștere, și abundență, și încredere. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.